Bună și bun venit într-o nouă zi de vlog. Astăzi aș vrea să vă arăt câteva chestii pe care le-am găsit la ai mei și pe care le voi folosi ca și obiecte pentru journaling. Asta ca să vă dau idei în caz că aveți părinți sau eu știu lucruri și de pe vremea voastră care sunteți mai în vârstă sau eu știu bunici. Opa, stați că e bătălie aici între Gugu, tălpățel care e băiatul lui și nu știu care, 1001 de pui. Dar vreau să vă arăt câteva chestii pe care le-am găsit, câteva care sunt destul de multe. E foarte cald aici, leșin de cald, deja nu mai pot. Așa că ăsta e outfit-ul. Dar o să încep cu mărțișoarele și cred că printre ele am și două poze așa vechi pe care le-am găsit de la nunta alor mei și sunt cu oameni pe care nu-i știu. Așa că pentru maică mea nu contează pozele astea. Și mă gândeam să le folosesc tot așa în jurnale. Apoi am găsit acest mărțișor care arată așa și mă gândesc să îl folosesc tot așa în decorațiuni. Aceste decorațiuni le voi face pe canalul Magda Neculaescu, deci marea majoritate a acestor flori care sunt destul de proeminente vor fi puse în acele decorațiuni, pentru că va fi mult mai ușor să le fac ca și decorațiune decât să le pun în jurnal. Apoi, în acest plic, să vedem că am găsit tot felul de chestii pe aici, făcând curățenie. Am găsit frunze așa de trifoi, stați. Și arată așa, nu știu de ce nu focusează. Și e și pe roșu, pe albastru și așa arată. Sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6 astfel de mărțișoare pe care o să le pun în jurnale, pentru că astea nu sunt foarte proeminente. De asemenea am mai găsit broșe, așa, și chiar dacă nu au pietricelele acestea, o să le pun eu pentru că am tot felul de stickere din acelea cu pietricele și mă gândesc că le voi putea folosi. Am găsit și broșa asta. Așa mă luptă-te, Gugu. Atât de prost Gugu ăsta. Și așa, care este, cred că, de la o curea, dar o pot face ca și închizătură de jurnal. Dă-i! Și așa broșa asta. Asta este, are și închizătură și arată așa. Ok, următoarele mărțișoare, de exemplu, e acesta cu flori presate. Mi se pare tare interesant. Aș putea să-l pun în jurnalul acesta al grădinii secrete. Apoi, următorul este chestia asta, care cred că e ca o floare. Stați că o și desfac. Să vedem cum este. Da. Cred că este o floare și este așa. Este cred că din ceva sârmă și pus plastic pe deasupra. Este puțin proeminentă, după cum vedeți, deci nu pot pune în jurnal, dar aș putea să o pun, de exemplu, pe copertă. Ok, trebuie să fiu și cu ochii pe ăștia că e dezastru. Următoarea este o floricică așa. Nu e ea foarte proeminentă, dar mă gândesc că o să o scot, este din semințe din acelea de la conul de brad făcută. Din conurile acelea de brad, așa că putem avea tot felul de idei. E și chestia asta. Nu știu cum să fac să focuseze. Și aici cred că da, este o scoică. Vai, invada săracul Gugu. Ăsta este un coșar. Nu știu cât voi folosi eu coșar și toate cele. Acesta este o floricică și mi se pare tare interesantă. Asta iar e o floricică așa de mac. Două de fapt sunt. Ok, sper să focuseze. Și cred că
pe coperta unui jurnal sau pe margine ar putea arăta bine, sau chiar și ca și cearp. Eu zic că ar arăta bine. Apoi mai e încă un coșar așa. Vai că nu focusează deloc. Și a mai căzut o floricică din asta, care este ca o floare din aceea de uscată. Sincer, chestiile astea le pot folosi și în colaje, așa că mă bucur mult că le-am găsit, pentru că astea sunt destul de vintage și mă gândesc că aș putea să folosesc și în jurnalul acela al comunismului câteva, mai ales că astea, marea majoritate, sunt de când eram eu copil, deci din anii 80. Alte două mărțișoare este acesta, care este o pălărie din aceasta și e făcută din fetru. E foarte frumoasă, pe grena, și florile astea. Da? Și bate lumina aiurea. Tot așa o să le scot din chestia asta și o să văd cum le voi pune în jurnale. Am găsit și plicul ăsta și arată așa. Ăsta la fel este din vremurile alea. Apoi am găsit aceste mărgele și acestea sunt, cred că din anii 70. Bunica mea, din partea lui tata, costea I și le costea cu mărgele, I și fote. Așa că mama îi le cumpărase astea ca să le pună pe I și, din păcate, nu i le-am mai dat, așa că le am eu și acum o să le iau să le folosesc, să vedem, cred că le voi pune și la charm, la jurnalul acesta al comunismului. Apoi am găsit câteva chestii, ziare, așa mari, deci ia priviți. Aș vrea să scanez ziarul ăsta, nu știu dacă o să și pot. Arată așa, este săracul foarte așa, aproape se rupe, deci trebuie avut foarte mare grijă cu el. Este din, aici zice Skoda 1969, cred că 69-70, nici nu știu exact, că dacă îl deschide 2 ori se rupe. Nu cred că găsesc, dar o să-l scanez ăsta și eventual o să-l fac ca și digital print, pentru că mi se pare că arată extraordinar. Apoi un alt lucru pe care l-am mai găsit sunt adeverințe din acestea, de când lucra tata, cred. Da, din 77, așa că și alea le voi scana. Și coperta asta, unui certificat de căsătorie, asta a fost al bunicii. Am găsit și plicul ăsta și priviți ștampila. Asta cred că e din, nici nu spune anul. Da, nu spune anul. Dar mă gândesc că fiind pe numele bunicului, cred că de prin anii 60-70 pe acolo. Apoi, stați că vreau să vă arăt cărțile, dar am găsit, nu știu care vă amintiți, sunt aceste săpunuri Perla și am găsit ambalajele lor, acesta și așa. Nu știu exact dacă sunt din anii 60-70, sincer că nu știu dacă scrie pe ele. Ăsta cred că s-ar putea să fie, pentru că are cod de bare, și s-ar putea să fie după anii, prin anii 2099 scrie aici. Undeva aici scrie 99, că ăsta are cod de bare, dar ăsta nu are. Și aș putea să-l fotografiez și pe el și eventual să fac câteva digital kits în caz că vreți să aveți așa ceva și să folosiți în jurnale. Apoi am găsit agendele astea ăsta e din 1982 și sunt superbe, ia priviți. Poți să pui astfel de pagini în jurnal și poți să și scrii pe ele. Au și diverse imagini. Nu știu dacă reușesc să găsesc cum e asta. Știu că mai găsisem și așa arată la interior. Asta e de la Arpechim, asta era sigla Arpechimului, unde a lucrat maica mea. Da, priviți cum arătau agendele atunci, care vă mai aduceți aminte. Și apoi din 1986, astea scopertate,
Și priviți acest timbru care a căzut din agenda cu fluturaș. Tot așa, o să-l pun aici la început. Apoi am găsit tot așa din 1987. Este o copertă puțin material din asta. Așa arată la interior. Și tot așa are hârtii de genul ăsta. Încă un lucru, ăsta este de când am fost la Muzeul British Museum și sunt astfel de ghiduri. Încă nu știu dacă îl voi tăia, dar voi vedea. Eu am zis că le-am luat pentru că am zis că le voi folosi. Apoi, nu știu care vă mai amintiți, dar existau aceste reviste Rebus și așa este pe spate. Săracile arată într-un mare fel. Asta este din 1984. Wow! Și înăuntru sunt așa. Deci mai vintage de atât, deci au o hârtie atât de fragilă, că nu mai găseam cuvântul. Dar ia priviți. Priviți ce minunății. Cu tot felul de desene. Și așa, cu rebusuri. Deci astea pentru jurnale, vai, sunt superbe. Superbe. Dacă folosești într-un jurnal o chestie din asta, îți schimbă tot jurnalul. Și mă bucur mult că le-am găsit. Și flori. Și tot felul de caricaturi, de știați că, de rebusuri, de ce nu. Foarte interesante astea. Și am găsit și așa, cu sandala doshi. Tata era mare fan rebusuri. Asta e 1997. Da, 97. Deci asta este mai nou. Mai nou. Mai nou, dar tot vechi. Altul, acesta este tot din 1984 și pe spate arată așa. Știu care vă mai amintiți de chestiile astea. După cum vedeți, nu mai sunt într-o foarte bună stare, dar pentru ce le voi folosi eu zic că sunt perfecte. Și mai e și așa. Asta este tot din 1984. Și ăsta tot din 1984. Probabil sunt luni diferite, dar priviți animalele pe spate. Iată. Din litere. Și înăuntru este la fel. Dar cred că în ăla al comunismului ar arăta extraordinar o pagină din asta. Asta e tot din 1984. Pe spate iar arată animăluțe. Și tot așa înăuntru. Iar ăsta cred că este mai nou. Cu siguranță este mai nou din... Nu știu dacă spune exact anul. 2023. 2023. Deci de acum 2 ani. Ăsta e doar cu rebusuri. L-am luat probabil pentru ai mei să-l facă și nu le-au făcut, așa că merge să-l iau eu și să-l refolosesc cum trebuie. Alt lucru pe care l-am mai găsit sunt astfel de cărți din astea. Tata a fost inginer și e pentru ceva strung. CNC, da. Mașini din alea de tăiat care sunteți ingineri, știți la ce mă refer. Și sunt pagini așa. Așa că mă gândesc să le rup și pe acestea și tot așa le voi folosi și cu scris. Ia priviți ce scris frumos. Astea nici nu știu dacă au un an anume. Nu cred. Sunt în engleză toate și au și desene din astea tehnice și zicea Andreea că
dau foarte bine desenele astea într-un jurnal. Apoi am găsit niște bucăți așa de hârtie din asta vintage de Crăciun. Astea au fost rupte așa, deci o să văd la ce le folosesc. Am mai găsit un mărțișor care arată așa. Așa ceva. Un material din ăsta care pe spate e cauciucat. Am găsit creioane și eticheta asta din 87. Tot așa, la toate etichetele astea o să le fac poze și o să le fac ca și digital kits. Și creionul ăsta, nu știu care vă mai amintiți de acest tip de creioane chinezești. Ăsta mă gândesc tot așa să-l iau și să-l pun tot așa în jurnal, o să văd și cum. Am găsit niște bănuți din ăștia chinezești, așa. Și pe ăștia o să iau și o să-i folosesc în jurnalul pe care vreau să-l fac asiatic. Care nu știu cum va fi, da? Eu mă pregătesc. Am și ciucurelea asta, care este din mătase. O să văd tot așa pentru a lega un jurnal. Am și găsit și felicitarea asta de Crăciun. Asta este din... nu știu dacă scrie anul. Apoi am găsit chestiile astea. Și sunt două portofele din astea de pus la curea. Și au două buzunare. Mă gândesc să fac ceva jurnal, mini-jurnal. O să văd și ce idei îmi vin. Dar am unul pentru mine, unul pentru Andreea. Am găsit această dantelă și vreau să o priviți. Asta o avea mama pentru bunica. Sau era făcută de bunica. Și o luase maică-mea ca să o pună la cearceaf. Bunica din partea mamei făcea astfel de materiale din astea, din cânepă, cred, sau se făceau pe vremuri. Dar priviți cum sunt florile și toate chestiile astea. Am găsit niște lucruri foarte frumoase de la bunica, că am intrat în toate lucrurile ca să văd ce mai e pe acolo. Am găsit și chestiile astea și astea vechi și mă gândesc că aș putea folosi una dintre ele la legatul jurnalului acesta al comunismului. Abia aștept să mă apuc să-l fac. Am găsit și bucăți de materiale așa, așa că o să le folosesc și pe astea, o să văd cum. Dar poate fac un patchwork. Am găsit o chestie din asta. Tot așa bucăți de materiale. Și astea erau foarte scumpe pe vremea aia. Nici nu știu dacă mai există materiale așa, așa că le-am luat ca să le pot tot așa folosi, pentru că oricum nu mai e ce face cu ele și e păcat să le aruncăm. Și am găsit o plăsuță așa, iar această cămașă o avea tata și nu o mai îmbracă. Mi-a căzut ceva, nu știu ce. Dar mi se pare că arată așa a Tim Holtz și pe spate arată așa. Și mă gândesc să o tai, pentru că are diverse modele din astea. O să o tai cu voi și o să văd cum o să o folosesc. Eventual o să fac ceva patchwork sau o să văd ce idei o să-mi vin. Apoi am găsit niște chestii foarte, foarte vechi. Asta în această cutie, care este făcută la Tălmaciu Sibiu și se chema Firul Roșu. Sunt ațe de genul ăsta. Și nu știu cât se vede, nu cred că se vede foarte bine pe cameră, dar aș vrea să folosesc etichetele astea, să văd cum le voi scoate. Nu știu exact din ce an sunt, cred că parcă mă uitasem cu Andreea, că le-am arătat și ei. 10 bucăți din 76, da, arată aici. Nu știu cât de bine se vede, dar sunt din 76, deci vintage, fix pentru jurnalul acela. Am mai găsit și două astea așa. Asta este un fel de roz din acesta fucsia și asta este roz. Pe camera arată altfel. Dar
vreau să priviți și eticheta. Tot așa vintage. Aș vrea să pun câteva și chestii originale, nu numai poze. Apoi am găsit niște chestii făcute de bunica mamei. Pe astea vă dați seama că o să le păstrez. Sunt aceste mileuri. Și cu astea aș vrea să fac tot așa o lucrare, pentru că mai am niște chestii de la ea. Și eu nu vreau să le mai pun pe pereți, dar aș face o lucrare cu ele. Așa că mă gândesc să mai fac ceva videoclipuri și pe canalul acela de pictură, pentru că pe ăla nu am mai făcut de mult, și astfel de chestii, dar din astea am găsit și la SH, așa că vă dați seama că nu o să le tai pe astea. Și așa. Astea făcute de bunica, aș vrea totuși să le păstrez eu. Am mai găsit un fel de lână din asta. Este un roșu, nu știu ce distorsionează culoarea, dar mă gândesc să o folosesc ori la cearmuri, ori ați văzut că mai pun și pe marginea jurnalelor. Iar lână așa, mama lucra foarte multe pulovere din astea pe vremuri, pentru că, da, nu exista foarte multă, nu erau foarte multe haine pe vremea aia și asta este, sunt bucăți de material din rochei de la nuntă, tot așa vintage. Asta e din anii 78 și mă gândesc că aș putea să includ o bucată din asta în jurnalul acela al comunismului, pentru că e din perioada respectivă. Sper să nu vă fâșii prea mult. Apoi am găsit chestiile astea, tot așa ațe, și ia priviți eticheta. Superbă. Și asta este din, nu știu dacă zice, 86. Dar arată într-un mare fel chestia asta. Și am mai găsit această dantelă. Și ia priviți cât ai rola. Mă gândesc să le folosesc pentru că, oricum, dacă nu le folosesc eu, chestiile astea se vor deteriora în timp și am oroare de când cu acel cutremur în Venezuela. Mă gândesc că dacă vine vreo nenorocire, oricum se duce totul pe apa sâmbete, așa că de ce să nu le folosim noi în scopuri creative? Stați să vedem ce mai am aici. Am găsit această pungă cu tot felul de chestii. Este așa ceva care se punea pe cap pe vremuri și tot așa aș putea să o folosesc ca și închizătură de jurnal, de ce nu? Un tricolor din asta și tot așa mă gândesc să-l folosesc la jurnalul ăsta al comunismului, astfel de bucăți de material. Și cine își mai amintește de pompoanele astea pe care le foloseai la coronițe când erai la școală. Vă mai amintiți? Că mi-a căzut pe jos. Chestia asta, deci pomponul ăsta este făcut din așa ceva. Nu știu exact cum l-am desfăcut, că eu desfac orice, așa eram și când eram mică. Și apoi nu știu dacă îl mai pot face să fie la fel. Eventual o să văd dacă reușesc. Aici l-am și înnodat, că asta făceam eu. Dar o să încerc să văd dacă reușesc să mai fac un pompom ca ăsta. Și poate îl pun tot așa la jurnalul acesta al comunismului, o să văd. Apoi am găsit iară o pungă de mărțișoare. Nu știu cât vă mai amintiți de mărțișoarele acestea. Sunt superbe. Trebuie să văd cum să le desfac și eventual o să fac și cearmuri pentru ele, cearmuri din ele pentru jurnalul acesta cu grădina secretă. Priviți fluturașul ăsta, se pare genial, genial. Și așa. Tot din ăsta. Apoi acesta cu o cheiță cu inimioară.
știu de ce nu focusează chestia asta. Al doilea. Și așa, cu o floare mare. Încă unul din asta. Unul așa. Asta este, cred că, broșă. Cred că e broșă. Nu le-am desfăcut pentru că, nu. Asta este așa, un coșuleț. Altul cu o cheiță. Acesta cu o fetiță. Asta e așa cu două chestii din astea. Acesta arată așa. Ăsta nu mai are nimic. Cred că a avut ceva floare care, din păcate, a căzut pe acolo prin toate chestiile alea. Și mai am mai multe astfel de frunze de trifoi și pe roșu și pe toate culorile. Am și cruciulița asta, care e dintr-un fildeș și pe asta am luat-o în clasa 4 când am fost la Putna, Mănăstirea Putna. Încă unul așa. Ăsta cred că este mult mai nou. Și este tot așa o broșă cu flori. Și ăstea care sunt din metal așa, cred că sunt noi. O, ia priviți asta. Ok, priviți ursulețul. Ăsta e perfect pentru, ca și charm pentru jurnalul al meu pe care vreau să-l fac cu filme. Încă un coșar. Să vedem ce mai am aici. Și ultimul lucru este această hârtie de împachetat, care este tot de atunci, vintage. Deci este foarte, foarte subțire. Nu știu cât se vede pe cameră, dar este foarte subțire. Și cam asta este tot ce am găsit. Am mai găsit unele chestii, dar pe acelea nu o să le iau, pentru că mama încă nu vrea să se despartă de ele. O să vi le arăt și pe alea. Haideți că curg apele pe mine. A găsit maică mea acest batic care a fost al bunicii. Ăsta s-ar potrivi de minune ca și copertă pentru un jurnal cu flori, dar din păcate nu vrea să se despartă de el. Un guler așa. Și cred că ar fi fain ca și pus pe margine la un jurnal sau pe partea cu cotorul. Această dantelă. Ia, priviți ce frumoase. Și este imensă, e cât palma mea aproape. Și e ceva dantelă aici, dar asta este. Și chestia asta, cred că este un fel de șnur. Mie mi-amintește de, mai știu câți ați prins să fiți pionieri, dar parcă erau chestii din astea, din câte mi-aduc eu aminte, în funcție de nivelul de studiu pe care îl aveai. Și cred că ăsta e de la o chestie de asta sau e un alt tip de șnur, nu știu. Să-mi spuneți dacă vă mai aduceți aminte. Și cam atât am găsit acolo. V-am zis, astea nu să mi le dea. Mă bucur că mi le-a dat pe celelalte. Dar da. Ok, v-am rămas datoare cu încă ceva. Fețele de masă pe care le-am lucrat și în sfârșit le-am găsit căutând toate nebunile. Este aceasta. Asta e pe etamină. Nu este foarte mare. Nu știu cât să zic. Cred că vreo 60-70 de centimetri, cam așa are lungime. Astea toate le-am făcut până în clasa 8-a la lucru manual. Aceasta, nu mai știu exact pe care vi le-am arătat sau dacă v-am arătat vreuna. Asta am făcut doar în colțuri și din câte văd pe margine nu am mai făcut nimic. Dar în toate colțurile are cusut astfel de flori. Toate cele 4 colțuri și cred că doar atât am făcut. Că vroiam să țin minte că vroiam să fac și în mijloc și nu am mai făcut până la urmă. Și aceasta, la asta am făcut și pe margine. Stiv, cusut. Și asta este cu, stați, care ăla este spatele. Asta este fața. Și nici asta nu este mare, cred că e 50 pe 50, cam așa. Că e pătrat.
și este cu garofițe. Și așa arată. Nu știu ce o să fac cu ele, sincer, pentru că nu am unde să le pun. Mă gândeam să le folosesc aici când mai filmez sau eu știu. Dar da, mi-aduc aminte când le făceam și am găsit calcul acela după care am copiat printul pe material. La asta cu garofițe și cred că și la asta cu flori din astea, am impresia că l-am la Sibiu, calcul acela. Oricum o să le iau pe amândouă pentru că nu. Poate fac vreun print ceva și le folosesc în tot așa în jurnale. Dar mă bucur că vi le-am arătat, că v-am tot amenințat că vi le arăt. Acesta este videoclipul, sper că v-am inspirat, v-am adus aminte de cum era în comunism și nu știu exact când o să ajung la Sibiu ca să continui acel jurnal cu grădina secretă, dar mă gândesc că în același timp aș vrea să încep și jurnalul acela al comunismului, eventual să fac oferta, pentru că deja am strâns o mulțime de chestii și mă gândesc să încep în paralel așa să mai lucrez la ele. Așa că, dacă v-a plăcut videoclipul, dați like, subscribe la canal, lăsați-mi în comentarii să-mi spuneți dacă vă aduceți aminte de diversele lucruri pe care vi le-am arătat sau dacă v-am adus, v-am stârnit amintiri, de ce nu? Și noi ne vedem într-un clip următor, pe data viitoare.